Și înainte de a fi noi a fost Timișoara. A fost Timișoara. Au fost aduși la București și n-am știut. Au fost tăiați bucăți și n-am știut. Au fost tarși și n-am știut. Au fost duși la Acopești de Orden și n-am știut. Am aflat tot datorită unui procuror mic, dar care vroia. Tot Dan Voina se numea. Dacă au rezistat 7 zile, înseamnă că sunt mai tari ca noi. Dacă au lansat ideea punctului 8 de la Timișoara, înseamnă că au vrut mai mult ca noi. Florian Mihalcea, președintele Societății Timișoara. Am venit astăzi aici, nu doar noi, o delegație a Societății Timișoara, ci sunt printre cei de față și sunt membri ai familiilor celor care au murit la Timișoara. Sunt oameni care fac acest drum de 20 de ani și în fiecare an se duc la Acopești de Orden pentru a își comemora eroii. Am venit aici pentru a mulțumi Asociației 21 decembrie, a mulțumi celor care în ziua de 21 decembrie au ieșit pe străzi și au oprit astfel masacrul de la Timișoara și au reușit să dea un imbold acțiunii pe care noi am început-o acolo la Timișoara. Evident, fără cei care au ieșit pe străzi din București din 21 decembrie, acțiunea noastră ar fi fost zadarnică a celor din Timișoara. Am venit să-i mulțumim lui Teodor Mărieș, care este un erou prin tot ceea ce a făcut și prin ceea ce a făcut în ultimul timp prin repetata grevă a foamei. A luat Teodor Mărieș pe umărul lui, pe umerii lui, tot ceea ce noi de 20 de ani încercăm să facem, încercăm să aflăm. Și toată această povară a fost transferată pe umerii lui și o duce mai departe. Iar susținerea noastră din exterior poate să ajute, dar este doar o picătură pentru tot ceea ce a făcut și prin ceea ce trece Teodor Mărieș. Peste o lună, la aniversarea 20 de ani de la lansarea proclamației de la Timișoara, Teodor Mărieș va primi premiul Speranța al Societății Timișoara pentru tot ce a făcut și pentru această luptă neobosită din ultimii 20 de ani. De unul singur nu se face nimic. Dacă nu v-ați simți, dacă nu mi-ați transmite, dacă nu mi-ați da energie de la voi, cu gândul, cu fața, sigur nu eram aici. Memorialul Revoluției Timișoara. Domnul Bânciu Ion, unul dintre cei care a trăit oribilele zile și care, din nefericire, a fost nevoit să-și crească 3 copii singuri pe post de mamă și tată. Domnul Ion Bânciu. Deci vin din partea proiectului Memorialul Revoluției din Timișoara, sunt vicepreședinte
din reforma la Memorialul Revoluției. În tot acest timp am luptat pentru adevăr și dreptate. Și de aia ne gătim aici. Cei care nu au luptat pentru adevăr și dreptate nu se găsesc aici. Eu vă mulțumesc la cei care sunteți aici, că ați fost alături de noi, bine ați sprijinit, dar în acest moment, în urmările securității, ale poliției și toate dosarele care au fost secretizate, au fost obținute de două urmăriești împreună cu cei care l-au susținut. Că le băgăm în pozitie și pregătim în totalitatea de vreo ce dorim în continuare. În mod sigur, deja am o voce tremurândă din cauza că tot acești ani am luptat și am avut emoții pentru găsirea adevărului și acum am speranță că în sfârșit adevărul se va găsi. Nu în totalitate, dar măcar ca cei din țara aceasta care suferă, cât de cât să aibă o speranță în acest sens că se va face tot ce. Memorialul Revoluției oferă domnului Mărieș pentru lupta sa pentru adevăr și dreptate în toți acești 20 de ani o medalie comemorativă care am făcut-o noi la 20 de ani și am dat-o la personalități deosebite care au luptat pentru adevăr și dreptate în acești ani. Mai vine un care tot din partea Timișoarei, din partea Fundației Naționale a Revoluției din Timișoara, care o să o numeze domnul Poet Vitti. Din partea Fundației pentru Fundația Națională a Revoluției din decembrie, arhitect Pompilio Lămorean, oferă de asemenea domnului Doru Mărieși din partea dumnealor o medalie comemorativă ca un semn de cinstire pentru lupta domniei tale. Două lucruri aș vrea să spun la acești 20 de ani de așteptări și de luptă pentru adevăr și dreptate. Două crime care m-au urmărit și ne urmăresc pe toți cei din Timișoara, sunt mult mai multe, dar astea două aș vrea să le evoc. Una este Remus Tășan împușcat în picior și după aceea regăsit în Spitalul Județean împușcat în cap. Asta este una. A doua, îngrozitoare și asta, este pe calea martirilor, doi copii, unul avea 6 ani, celălalt avea 8 ani, al căror tată în seara de 17 decembrie a fost împușcat, l-au adus vecini și mama lor era plecată undeva la sat, ei erau singuri în casă, s-au stat cu tatăl lor mort în pe masa din bucătărie. După 20 de ani, cel care a omorât, generalul Paul Vasile, domnul procuror general știe cazul, fetei care a stat o noapte cu tatăl mort, i-a devenit profesor la Universitatea de Berlin. Asta este lumea în care trăim și pentru asta merită să luptăm ca să se facă adevărul, să spună adevărul și să criminalii să-și ispășească pedeapsa. Vă mulțumesc!